Urmează domnul doctor Cătălin Dumitrescu, medic primar, chirurgie și ortopedie pediatrică, vicepreședinte ARTOP, Asociația Română a Traumatologilor și Ortopezilor Pediatrici, primul ortoped de copii membru al SICOT, Societe Internationale de Chirurgie Ortopedică de la Traumatologie, fondată secolul trecut în Franța. Distins cu titluri medicale și diplome, în urma unor participări cu lucrări inovative la cele mai importante congrese din lume, domnul dr. Cătălin Dumitrescu luptă acum pentru reintroducerea studiilor specialităților legate de pediatrie în învățământul universitar autohton. Domnul doctor, ne așteaptă un sezon în care, cu siguranță, datorită alunecușului, climei și întâmplărilor de iarnă, mulți copii vor ajunge la doctor cu fracturi, luxații, întorse și aș vrea să pregătim părinții cu un set de reguli simple, medicale și practic de bun simț atunci când se confruntă cu un accident cu copiii. Care este primul ajutor care îl poate acorda părintele unui copil care a căzut și încă nu știe dacă este o fractură, o întorsă sau o luxație? Primul ajutor este imobilizarea fragmentului care doare, a membrului inferior sau membrului superior. Ăsta este primul gest, imobilizare. Cu orice ai la îndemână, cu o riglă, cu o fașă elastică, cu ca un carton mai gros și mai departe. Următorul gest, următorul pas, prezentarea la camera de gardă, unde medicul poate stabili, în urma unui examen clinic, în urma unui examen radiografic, poate stabili diagnosticul și, evident, conduita terapeutică ulterioară. Bun, în situația gravă, în care este mai mult decât o întorsă și o luxație, unde se folosește gipsul un timp limitat, după care cu câteva exerciții și o convalescență relativ scurtă, problema se rezolvă. Când sunt fracturi, când sunt operații mai mari, când se intervine cu broșe sau alte elemente metalice, ce are de făcut părintele? Pentru ce trebuie să se pregătească, întrucât urmează luni de zile destul de dificile în familie? Părintele trebuie să știe că nu numai fracturile în ceea ce privește traumatologia sistemului osteoarticular, nu numai fracturile sunt grave, ci și întorsele și luxațiile pot avea consecințe foarte grave dacă nu sunt diagnosticate și tratate corect. Pentru întregul tablou al traumatologiei copilului există protocoale bine stabilite, protocoale terapeutice pe care ortopedul de copii trebuie să le știe, să le cunoască și să explice părintelui care este atitudinea corectă și evoluția firească în urma unei intervenții chirurgicale deschise, adică cu operație, cu tăietură, sau închise, fără operație, fără tăietură, dar cu fixare percutană, sub vizualizare, pe un ecran. Ortopedul vede fragmentele fracturate, le reduce și le fixează fără să taie pielea. Dar le fixează cu aparate, cu broșe sau tije metalice. Sigur, e foarte important de explicat părintelui că fiecare organism reacționează în felul lui. Atât în ceea ce privește evoluția postoperatorie imediată, cât și în ceea ce privește recuperarea după extragerea materialului de osteosinteză. Ce mai trebuie să știe părintele? Că în ceea ce privește traumatologia copilului, că cea mai, să-i spunem între ghilimele, păcătoasă articulație, articulația cotului. Traumatismele cotului sunt cele care, dacă nu sunt tratate corect, dau cel mai frecvent infirmități. Infirmități însemnând redor de cot, deviere ale axului cotului și așa mai departe. Și atunci, tratamentul trebuie să fie corect aplicat și oportun, cât mai rapid, în primele 24 de ore, o fractură de paletă humerală sau supracondiliană
trebuiește operată sau redusă și fixată cât mai repede. Sunt traumatisme complexe, dar marele avantaj al structurii și al evoluției scheletului la copil este că acesta remodelează foarte bine și foarte frumos. Sigur, idealul este o reducere perfectă, anatomică, cu o fixare foarte bună, dar sunt tipuri de fracturi care nu permit acest lucru. Asta nu înseamnă că evoluția va fi o evoluție proastă. Nu, nici vorbă. Evoluția va fi o evoluție bună pentru că, repet, organismul copilului este un organism în plină dezvoltare și remodelare osoasă. Ce facem cu acești copii care nu sunt duși la timp la spital, care nu beneficiază de intervenție la timp? Care sunt pericolele de care părinții trebuie să fie conștienți în astfel de situații? Când sunt accidente, am văzut cu skate-ul, mai ales băieții, fac aceste sporturi, cad, unora chiar le e frică să se ducă acasă să spună, uite ce am pățit, și stau poate peste 24 de ore cu o fractură deschisă. Traumatologia osteoarticulară este o traumatologie a urgenței maxime. Cu cât pacientul ajunge mai repede însemnând chiar în prima jumătate de oră la spital, cu atât diagnosticul se pune mai rapid și atitudinea terapeutică este mai rapid instituită. Cu cât trece mai mult timp de la momentul traumatismului, cu atât posibilitățile de tratament sunt mai limitate, iar evoluția este mai proastă. Se spune o banală entorsă. Ei bine, nu e, să știți că nici entorsa nu este ceva banal, pentru că sunt entorse de glezne sau entorse de genunchi care pot ascunde și dacă nu sunt diagnosticate și tratate la timp și corect, pot să dea infirmități pe viață. Cu instabilitate de glezne, instabilitate de genunchi, o entorsă de genunchi sau o entorsă de gleznă, nu este numai o entorsă. Este însoțită de leziuni ale aparatului ligamentar, ale capsulei articulare, care dacă nu sunt diagnosticate atunci, dacă nu se face o imobilizare rapidă, dacă diagnosticul de grad de entorsă nu este pus cât mai rapid, acel copil va avea de suferit tot restul vieții. Care este protocolul medical existent în spitalele de urgență pentru copii aici în România și pe care părinții sau cei care ajung cu copiii la spital nu-l cunosc și uneori se află în fața unor surprize legate de operațiile sau intervențiile prin care trece copilul? Protocolele chirurgicale le știm noi. Chirurgii, ortopezii de copii, le cunoaștem. E greu de afișat pe holul spitalului sau pe ușa sălii de operație ce se face într-o fractură deschisă de ambeoase de antebraț, care este protocolul. Pentru că părintele este un laic în medicină, nu înțelege dacă citește. Contactul direct între părinte și medic este, mi se pare mie, mult mai important. Medicul îi explică altfel părintelui ce este de făcut decât acel protocol care este un protocol strict medical în termeni medicali. Altfel îi explic unui părinte care nu are nicio tangență cu medicina ce urmează să-i fac copilului lui și de ce. Din păcate, nu cred că sunt suficienți medici și suficiente resurse în aceste spitale, astfel încât toți părinții, cu toți copiii care ajung, să fie mulțumiți și să fie sfătuiți, conseiați pe măsura întâmplărilor. Din păcate, știm cu toții că la camerele de gardă este de obicei coadă, sunt foarte multe cazuri, toate urgente. Tocmai din acest motiv am și dorit să facem acest reportaj, ca oamenii să fie conștienți că trebuie cu răbdare și cu încredere să se lase pe mâna medicilor, pentru că fiecare caz
ajunge să fie rezolvat dacă ești la spital. Acolo, din momentul în care ajungi, nu mai poate să fie atât de rău ca rămânând acasă și fiind tratat poate prost și amânat în momentul în care efectiv îți vine rândul să intri la operație și să ajungi să treci prin ceea ce firesc trebuie să treci. Iar apoi, bineînțeles că există și medii private în care se pot îngriji copiii, dar după ce au fost operați și prima și cea mai importantă intervenție a fost realizată într-un spital, în care există o colaborare de echipă între medici și se face o anestezie corectă, o intervenție și chirurgicală și ortopedică potrivită cu fiecare caz în parte. Am înțeles, din păcate, că deși medicina pentru copii, mai ales în specialitatea despre care vorbim, în trecut a fost foarte bine reprezentată în România, de ceva timp ortopedia pentru copii nu se mai studiază și integrează în regimul ei firesc. Da, nu știu din ce pricini ortopedia și traumatologia pediatrică nu se mai găsește în nomenclatorul Ministerului Sănătății de câțiva ani. Ce înseamnă acest lucru? Pregătirea în ortopedia pediatrică nu mai există ca rezidențiat. Rezidențiatul însemnând o perioadă de 6 ani. Ortopedul care va putea, va ști, va fi apt să trateze și copii, va fi ortopedul care face un rezidențiat de ortopedie și traumatologie de adulți, având în cei 6 ani un singur an de studiu pentru ortopedia și traumatologia pediatrică. În opinia mea și nu numai a mea, insuficientă perioadă pentru instruirea unui ortoped capabil să trateze aspecte importante ale traumatologiei, ortopediei și ortopedia pediatrică însemnând tumori osoase, partea inflamatorie, partea malformativă a copilului. Este imposibil să înveți, oricât de bine mutilat ar fi acel individ, să-l înveți într-un an care este atitudinea terapeutică, care este calea de abord pe șold, de exemplu, într-o luxație congenitală de șold, ce înseamnă piciorul strâmb, varus echin congenital și așa mai departe, aspectele malformative, numai aspectele malformative, ca să nu intrăm în amănunt. Este foarte puțin, insuficient în opinia mea. Profesorul Burnei, care este președintele Asociației Române a Ortopezilor și Traumatologilor din pediatrii din România, eu, vicepreședinte, tot stafful acestei asociații am încercat cu proces făcut intentat Ministerului Sănătății să reintroducem această specialitate în cadrul nomenclatorului Ministerului Sănătății, să se studieze o perioada de 6 ani de rezidențiat pentru ortopedia și traumatologia pediatrică. Lucru foarte important, dar nu suficient, pentru că atâta timp cât la nivel național, la nivelul, să spunem, hai numai a spitalelor județene, nu există fonduri, cu alte cuvinte, posturi, că post înseamnă ban, care să fie scos pentru ortopedul X de copii care iese peste 6 ani, degeaba se reînființează acest aspect, să reînființează ortopedia și traumatologia pediatrică în nomenclator și în rezidențiat. Pentru că, firesc, tânărul care intră în acel rezidențiat se întreabă după 6 ani unde mă duc. Păi știi, nu ai posibilitatea să te duci nici măcar la
vă scăuți, că nu e post de ortopedie, n-au bani să te plătească. Și atunci zice, ce fac? Plec. Păi pleci, dar să vedem dacă ceea ce ai învățat aici este recunoscut și în străinătate. Deci sunt aspecte foarte, foarte grave. Domnul doctor, eu am dorit să atingem neapărat acest aspect, poate facem poftă și colegilor din alte televiziuni și din alte emisiuni să apere această cauză, de fapt nu nobilă, absolut necesară în domeniul medicinei românești, ortopedia pediatrică. Și ca și o concluzie, dacă ați mai putea să spuneți așa o frază, o recomandare, un sfat pentru a impulsiona rezolvarea acestei probleme, ar fi minunat. S-a spus de nenumărate ori și repet un lucru absolut esențial. Copilul nu este un adult în miniatură. Copilul are particularitățile lui fiziologice, particularitățile lui de creștere, de dezvoltare, nu numai a sistemului osteoarticular, să ne înțelegem. Particularitățile lui digestive, respiratorii, neurologice, psihice și așa mai departe. Prin urmare, copilul este o entitate separată, în plină dezvoltare, care trece un prag foarte important, un prag al prepubertății, al pubertății, al limita între adolescent și tânăr, din punct de vedere biologic, este o limită destul de largă, din toate punctele de vedere, metabolic, endocrin și așa mai departe. Prin urmare, copilul trebuie tratat de cei care știu să trateze copii. Ori ca să știi să tratezi copii, cel puțin din punctul meu de vedere al ortopedului și traumatologului de copil, ca să știi să tratezi copii este insuficientă o pregătire de un an de zile. Cu alte cuvinte, este imperios necesară reintroducerea rezidențiatului în ortopedie și traumatologie pediatrică.